Hei, cocoașă! Cum e acolo, mama? Upsi! Stai, tati. Hai. Doar un minut. Doar atât mai mult. Mergem? Hai să mergem. Uite, așa mergem. Opa! Nu vrei să mergem, nu vrei să țopăi. Țopăilă. Hai, tati, cu sacoșa. Iubire! Sacoșa. Hai, sacoșică. Sacoșică. Hai, așa, un pas în față. Așa, formă încă unul. Uite așa. Ei, nu-i pare bine. Nu știu de ce, dar nu-i pare bine. Până intrați în umbră și nu se mai vede bine pe cameră. Hai, Bubu! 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 Hi! Pew, pew, pew! Pew! Pew, pew, pew! Stropă e el acolo. Puiu! Hai un pic de țăguragie. Dragă, dragă. Dacian, piu, piu! Piu, piu, piu! Hai! E ca un crab.